Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm PUBG. Și nu uitați să lăsați un follow, un share, un subscribe și un like. Și vă las în descriere canalul lui prietenul meu, Cristi Moon. Scrieți așa, Cristi Moon 2009. O, da? O să vă apară acolo. O să pun în descriere numele lui dacă vreți să intrați. Bine, nu o să vă pun și link-ul și cu astea. O să vă pun numele în descriere. O să vă pun numele în descriere. Și gata. Acum o să intrăm. Ne jucăm PUBG. Să nu uitați că la ora 2:30 avem live. O să avem un live cu un prieten de-al meu, la Cristi Moon, în 2009. O să avem cu el, o să-l vedeți și voi prima dată. Da? Și o să... Pe live o să ne jucăm mai multe jocuri. O să ne jucăm și Brookhaven, o să ne jucăm și Brawl Stars, și PUBG, și Standoff. Ne jucăm multe jocuri. Ne jucăm multe. Ne jucăm și pe Roblox, minigame-uri. Ne jucăm parkour. Haideți să se încarce. Și la ora 2:30, cam așa, o să facem un live mișto cu extrem de multe jocuri. Acum, bine, n-a fost primul meu canal, am mai avut 3 canale eu de YouTube, numai că pe toate 3 le-am pierdut. Am pierdut conturile pe toate 3. Bine, nu că am pierdut Ce? What the fuck? M-a dat afară din PUBG și dacă nu merge PUBG, ne jucăm Brookhaven. Dacă nu merge PUBG, ne jucăm Brookhaven. Dacă nu merge, ne jucăm PUBG. Dacă merge PUBG, ne jucăm PUBG. Dacă nu merge PUBG, ne jucăm Brookhaven. Ăsta, dacă îl fac, dacă îl postez și pe acest videoclip, dacă postez și acest videoclip, o să fac până acum 4 videoclipuri. Eu în fiecare zi o să postez vreo 4 videoclipuri. Astăzi o să fac un live. Și când o să mai fac un live, o să mai fie încă un live. Vineri o să mai avem un live. Tot cam pe la aceeași oră, vineri. Da, vineri o să avem un live pe la aceeași oră. Da, adică peste 2 zile. O să avem live și în ziua asta. Eu o să postez în fiecare zi. Bine, nu o să postez numai PUBG. Îmi ziceți că îți dă la să postez numai PUBG. Postez PUBG. Ia, gata, că a mers. Da. Gata, și o să... Mâine o să ne facem multe episoade. Da. În alea 2 ore, că eu mă trezesc la 6 la 6, la 8 încep orele online. În alea 2 ore chiar pot să fac și astăzi live și mâine. Bine, dar nu o să fac live-uri într-una, să nu ziceți. Nu o să fac live-uri într-una, fiindcă vă plictisiți. Vă uitați în fiecare zi la... Ne arunc cu mere în ăștia.
Îi bombardăm cu ăștia, cu mere. Ia. Ah. Ia-i dau cu mărul în cap. Eu singur care nu-i dezbrăcat acum aici. Mamă, în 3 secunde mi-a intrat. Gata. Aici durează mai mult. Așa. Unde sărim noi? Acolo. Hai, mă. Nu pot să. Hai, gata. Vreau să rău în orașul. Sau mă duc cu ăștia pe aici. A, nu. Nu, în orașul ăla, clar. Uite. O să bag 200 acum în jos. Nu bag 200. Da, am băgat. Mă duc să vedem cât mai puțin urmează, mă duc cât mai încolo. Și profesioniști nu ajung în apă. Da, să ajung în apă. Mamă, ce picioare. Coto, că trebuie să nu mai putem să respir. Gata. Aici e bine. Trebuie să mă pun șampa. Nu! A, bă, pe bune. A, da, pot să ies. Mamă, n-am cu... Uite o barcă. Mamă, dacă vreau să ies, dacă vreau să plec de aici, eu iau barca. Azi mă, n-ai bine. E de frumos. A, bă, frate. Mamă, ce vădănață asta. Să neacă asta. Bă, hai, urcă. Urcă, mă. Speed. Da, mă, ok, army. Opa, mai avem 9 minute, trebuie să mă omorâm pe ceva. Pe cineva 9 minute astea. Că se duc cam repede. Că până la 11, cam până la 11 o să țin live-ul ăsta. Episod. Nu live. O să țin episodul ăsta până la 11. Și mă uit într-una la ceas ca disperat, nu mă întrebați. Da. Poate începe ora fără mine, după aia mă bat mama de musc. Așa, haideți pe aici. Ah! N-a reușit. I'm the weapon. Here. Nu! Ai în școală aici sau ce-o fi asta, nu știu ce e, dar ia. Bine că am ghiozdan, nu e bun. Așa. Aici vest. Îți mai și vestă. Oho, armă. Gata. O să plecăm. Plecăm de aici. Heal! Mamă, cum ajung eu la asta? Foaie. Am zis că ajung eu la asta cumva. Că ajung eu la asta cumva. Nu știu cum, dar trebuie să ajung. Este, o să ajung la heal. Este, îl iau. Ca de mor, iau heal. Heal! Heal! Nu mor. Heal! N-am putut. Am putut-o mai de 2 ori.
Uite o barcă. Știu o barcă. Hai mă, te pacă să chide arma aia, mă. Mai bine. Ia, o bat. Da. Știți că odată am omorât unul cu armă, numai că i-am tras în gură la pumni. Și l-am omorât. Dar știi ce făceam? Deci mă fuțeam de colo-colo, ăla nici nu mai știa pe unde îs și dădeam pumni în gură, într-un. Dar și-o și bijlocul, taci. Nu, dar ce bărci vechi, mă, mâncați. Ce bă, bărcile astea așa vechi. Nu, mă. Drive. Drive, am zis. Drive. Nu pot să mai ies. Bă. Drive. Cât mai am? Mai am. Stai, mă. Mă, opre. Oprește-mă, muzica. Nu! Mă enervează jocul ăsta. Hai, mă, pornește asta. Dă-i drive. Lasă-mă cât prinde asta. Bot spirit. Oho, prinde. Prinde. Dacă pot spirit și dacă îi dau normal, prinde 70. Dacă îi dau asta sprintul, prinde 90. Mă duc la asta. Mai merge și pe jos. Uite-l! Uite-l că-l văd. Nu pleca. Te rog. A, bă, pe bune, stai. Stai că eu Stai. Stai, mâncați și gura ta. Stai. Te rog eu. În sfârșit. Hehehe. Ha, mă, odată. Ha, bă, pornește așa. Oho, mai 4 minute. Stai. A, iată-l. Am văzut. Bă, nemernic. Pe dau eu. Gata, pe el. Extins. Unde? Mort. Eu iau. Nu, eu. Oho! Și mască de casă iau. Că vin acum, gata. Așa. Cât am făcut ore episodul ăsta? Nu mai văd aia, iată. 14 minute? Mă mir. Bă, sigur, noi... Urcă, ve! Urcă, vere! Urcă! Urcă, ve! Urcă, hai! Urcă! Mam, dacă luăm și pe ăsta, luăm cam pe toți. O să mă ajut prea mult. Prea mult. Deja mai am 1 minut de jucat.
asta am făcut de 15. PUBG. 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 Așa, de... A, mă, dar ce facem? Nu mai omorâm și noi pe ăștia. Unde-și? Unde-s? E ca un șarmă. Deci, mă bună. Deci, la revedere. Acum o să închidem episodul. Deci, la revedere, pa, pa. Și nu uitați, dați un like, un share și un subscribe. V-am pupat.